Iisus Hristos poate să schimbe și viața ta prin puterea Lui. Poți avea un nou început. Libertatea și satisfacția deplină ce am primit-o în Dumnezeu, n-am mai reușit să o primesc din altă parte. Înainte de a-L cunoaște pe Dumnezeu, viața mea era nonsens. Sunt un om fericit, numai Dumnezeu a făcut asta în viața mea. Vieți transformate. Stimați ascultători, din nou bine v-am găsit la Vieți Transformate. Continuăm discuția cu Erlo Stegen, misionar în Africa de Sud și unul dintre oamenii pe care Dumnezeu i-a folosit în mod deosebit pentru trezire în Africa de Sud. Am rămas în episodul anterior la momentul când dânsul împreună cu toată biserica s-au hotărât să ia Biblia așa cum este, fără să scoată nimic, fără să adauge nimic și să o trăiască în primul rând. Aș vrea să vă rog din nou să ne spuneți acum, să ne spuneți continuarea. A fost momentul acela când v-ați hotărât împreună cu toată biserica să luați Biblia și ați citit primul verset din Cartea Faptele Apostolilor. Je weiter es ging, je mehr traf es unsere Herzen. Cu cât mai mult înaintam în citire, cu atât mai adânc ne-a lovit în inimă. Der Herr Jesus sagte, verlasst Jerusalem nicht. Das war das harteste Pflaster. Aber bleibt hier, bis ihr der Heilige Geist auf euch gekommen ist und ihr Kraft aus der Höhe empfangen habt, um meine Zeugen zu sein. Am ajuns până acolo când Domnul Iisus a spus, nu plecați din Ierusalim, rămâneți acolo până veți primi puterea Duhului Sfânt care va veni peste voi. Weil, wenn es sehr schwer ist, ein hartes Pflaster, dann sind wir geneigt, wegzulaufen. Așa suntem noi oamenii. Când devine situația grea, tindem să ocolim sau să fugim. Und der Herr Jesus sagt, ihr werdet Dynamis empfangen. Also Dynamit ist etwas, das man nicht im weichen Sand und geflüchtes Land gebraucht, sondern in Granitstein. Domnul Iisus a promis ucenicilor, voi veți primi puterea dinamis. Dinamita nu o folosești în nisip sau în câmp arat, o folosești în rocă. Jerusalem war das harteste Pflaster. Da hatten sie Jesus getötet. Sie saßen hinter Schloss und Riegel. Aber da hat Gott begonnen zu wirken. Ierusalimul a fost pentru ucenici locul cel mai împietrit. Ei îl răstigniseră pe Domnul lor. Ei i-au închis pe câțiva din ei. Și Domnul a zis, acolo să rămână. Und so ging es auch in Südafrika, als Gott herniederfuhr, die Himmel riss. Da brannte das Feuer des Evangeliums. Așa s-a întâmplat și în Africa de Sud. Cerurile s-au despicat. Focul Domnului a coborât în mijlocul nostru. Der Heilige Geist ging sozusagen in die Häuser und brachte die Menschen wie zu Pfingsten. Sie kamen Tag und Nacht. S-a întâmplat ca de Rusalii. Duhul Sfânt pur și simplu a mers în colibe și a adus pe oameni care au început să vină zi și noapte. Und begann mit den Bollwerken der Finsternis. Și a început cu cei mai legați de întuneric. Die ersten waren die Hexen. Eine Hexe, die eine Hexenschule hatte, die kam und sagte, ich bin gebunden mit Ketten der Hölle. Kann Jesus mich befreien? Prima care a venit a fost o vrăjitoare și nu doar oarecare, ci a fost una care a avut o școală de vrăjitorie și a venit și a zis, eu sunt legată cu lanțurile iadului. Poate Iisus Hristos să mă elibereze? Ich sagte, wie kommt es, dass du gekommen bist? Wer hat dich eingeladen? Wer hat dich gebracht? Sie sagt, vergeude nicht meine teure Zeit. Ich muss wissen, ich bin auf dem Weg zur Hölle. Kann Jesus mich befreien und diese Ketten zerbrechen? Am întrebat-o, cum ai venit aici? Cine te-a invitat? Cum ai ajuns? Nu-ți mai pierde timpul cu mine. Eu sunt în drum spre iad. Spune-mi, poate Iisus să mă elibereze și să mă scape? Dann sagte ich ihr, ja, du musst dein Leben bereinigen, den Herrn Jesus aufnehmen. Sie sagt, dazu bin ich bereit.
Sie sprach mit einem Mitarbeiter und dann kam sie zurück und sagte, nun bete für mich, dass die Teufel ausfahren. Eu i-am explicat, tu trebuie mai întâi să-ți mărturisești păcatele, să-ți aduci viața în ordine. Atunci ea a vorbit cu un conlucrător și a mărturisit toată viața și după aceea a venit și a zis, acum roagă-te ca acest draci, acest demon să iasă din mine. Ich hatte keine Erfahrung mit finsteren Mächten und Dämonen. Eu pe vremea aceea n-am avut experiență cu puterile întunericului și cu demonii. Aber wir setzten uns in einem Kreis, waren circa 7 Menschen, und sangen ein Osterlied, dass der Herr Jesus auferstanden ist und hat die Sünde, die Welt und die Hölle überwunden. Atunci noi am fost vreo 7 persoane, ne-am așezat în cerc, am început să cântăm o cântare de Paște, că Domnul Iisus a înviat din morți și a învins toate puterile întunericului. Plötzlich stand sie auf, ging auf ihre Knie und Hände und bewegte sich herum wie ein wildes Tier, wie ein Tiger, das auf den Nacken eines anderes Tieres springen wollte. Deodată a căzut în cele 4 labe, s-a mișcat și s-a purtat ca un animal sălbatic, gata să sară pe altul. Eine der Männer bekam's mit der Angst und lief raus. Unul din conlucrători a prins frica și a fugit afară. Sagt, nein, komm zurück, Jesus ist Sieger. Dar i-am strigat, hai înapoi, Domnul Iisus este biruitor. Dann sprach die Frau, die aus den Bergen kam, Analphabet, nicht geschult, nie für einen Engländer gearbeitet hat und sprach zu uns in der englischen Sprache. Deodată, din acea femeie, ea a fost o zulusă din munți, ea niciodată nu coborâse, niciodată nu lucrase în casa unui alb și deodată din femeie ne-a vorbit nouă într-o engleză bună. Die Zulus nennen diesen Geist Siswe, Geist der Nationen. Wenn man den hat, kann man in anderen Sprachen reden. Zulușii numesc acest duh Zizue. Dacă ai acest duh, atunci poți vorbi în alte limbi, în limbi străine. Nachdem schrien viele Schweine in dieser Frau. După aceea, deodată au strigat o grămadă de porci din ea. Danach bellten viele Hunde. După aceea au început o grămadă de câini să latre din ea. Und sie sagten uns, wir sind 300 starke Kriegsmänner. Dies ist unser Zuhause, dies ist unsere Wohnung. Wir fahren nicht aus. Și deodată au strigat, noi suntem 300 de războinici, aceasta este casa noastră, noi nu o să o părăsim. Wir sagten, Herr, du bist Sieger. Auch diese finsteren und okkultischen Mächte hast du überwunden. Dar noi am spus, Doamne Iisuse, Tu ești biruitorul, Tu ai biruit și aceste puteri ale întunericului. Und dann, nach einer Weile, sagten sie, es wird uns zu heiß. Și după o vreme, niște voci au spus din ea, acum devine prea cald, ni se face prea cald. Das Feuer Gottes wird uns zu warm. Focul Domnului ne devine prea fierbinte. Und dann kam die erste 100 und kam aus ihr heraus und mit großem Geschrei gingen sie durch die Luft. Și deodată au ieșit prima sută de puteri ale întunericului din ea și au ieșit din ea. Dann die zweite 100. Cu mare gălăgie și după aceea a doua sută. Dann die dritte 100. După aceea a treia sută. Und das Gesicht einer alte Hexe sieht nicht sehr gut aus, aber in einem Nu
war der Gesichtsausdruck verändert und sie sah aus wie eine Frau, die jahrelang zu den Füßen Jesu gesessen hatte. Fața unei vrăjitoare bătrâne arată groaznic, dar dintr-o clipită fața ei a arătat ca fața unei femei care ar fi stat toată viața ei la picioarele Domnului Isus. Sie lag auf dem Boden, auf den Rücken. Wir sahen sie und sie sagte, Herr Jesus, ich danke dir, du hast mich befreit von diesen Dämonen. Du hast die Bande, die Ketten des Teufels zerrissen. Ich bin frei. Ea era culcată pe spate și îi vedeam fața strălucitoare și ea a început să spună, Doamne Iisuse, eu îți mulțumesc, ai rupt lanțurile iadului, m-ai scăpat din puterea demonilor, m-ai eliberat, sunt liberă. Da war sie frei. Da kam die Nächste. Da kam die Zaubere. So kam sie, dass irgendeine Zeit des Tages oder des Nachts, wenn wir aus der Haustür gingen, standen da 50, 100, 200 Menschen vor der Tür und weinten. Wir sagen, was ist los? Sie sagen, wir sind Sünde, können wir Frieden mit Gott machen? Și așa ea a fost întru totul liberă și a venit alta și alta. Au început să vină vrăjitori. Zi și noapte veneau. Kann Gott uns unsere Sünden vergeben? Wir sagten, ja, er kann. Veneau și strigau, suntem legați în păcate, poate Domnul Iisus să ne ierte aceste păcate? Le-am răspuns, da, El poate. Dann beteten wir ein generales Gebet. Herr, vergib ihnen ihre Sünden. Atunci, fiindcă au fost așa de mulți, ne-am rugat în general, Doamne Iisuse, iartă-le păcatele. Dann sagten sie, nein, nicht so, das wollen wir nicht. Gib uns eine Gelegenheit, dass jeder von uns seine Sünden bekennen kann mit Namen. Dar ei au zis, noi nu vrem așa general. Dă-ne ocazia fiecăruia în parte să venim să ne mărturisim păcatele și fără de legile noastre. Au venit fără să-i chemați? Ohne. Wir fragten sie, warum seid ihr hier? Fără să-i chemăm, i-am și întrebat, cum de ați venit? Einige sagen, wir haben eine Stimme gehört. Geht dorthin, da wird euch gesagt werden, was ihr tun sollt. Unii spuneau, am auzit o voce care ne-a spus, acolo să mergeți, acolo vi se va spune ce să faceți. Einige haben eine Vision gehabt. Geht dorthin. Alții au avut o viziune, mergeți în locul acela. Einige sahen eine Tafel und da waren alle ihre Sünden geschrieben. Alții au văzut în fața lor ca o tablă pe care au fost scrise toate păcatele lor. Und die schrieben sie gleich runter und kamen und sagt, schau mal unsere Sünden, betet mit uns, dass Gott uns die vergibt. Și mulți își copiaseră pe o hârtie ce văzuseră pe acea tablă și au venit și au zis, uitați păcatele noastre, rugați-vă ca să primim iertare. Sie kamen mit Tränen, weinenden Herzens, aber sie gingen mit strahlenden Gesichtern. Au venit plângând, dar au plecat cu fețe strălucitoare. Die gingen zurück, die Menschen sahen den Unterschied, sie zeugten, und so hat Gott sein Streichholz des Evangeliums angezündet und das lief durchs Land wie ein Feuer von starkem Wind getrieben. Și ei au plecat acasă, au mărturisit ce a lucrat Domnul Iisus în viața lor și așa au fost niște chibrituri a lui Dumnezeu prin care El a aprins un foc care a început să ardă ca un foc care arde în bătaia unui vânt puternic. Von einer Schule zur anderen bis zur Universität, das war ein Lauffeuer. De la o școală la alta până la universități a fost un foc care a alergat. Das Leben des Kindes war so verändert, dass die Eltern sagen, Kinder, was ist mit euch los? Ihr seid so gehorsam.
Copiii așa de mult s-au schimbat, de părinții au zis, ce-i cu voi copii? Așa de ascultători v-ați făcut. Wir brauchen euch nicht zu sagen, das Geschirr zu waschen. Ihr tut es aus euch selber. Nu mai trebuie să insistăm, spălați vasele, o faceți din voi înșivă. Und so griff das Evangelium um sich. Și așa Evanghelia s-a răspândit. Care credeți că este legătura între eliberarea Africii de Sud de apartheid și trezirea spirituală? Cum credeți că se reflectă realitățile spirituale în lumea practică, socială, politică? Cum credeți că se văd mișcările spirituale în lumea din afară? Das wird nur die Ewigkeit erweisen können. Asta va putea arăta doar veșnicia. Aber das Geheimnis ist, dass Gott gewirkt hat und dass das die Apartheid zu Fall gebracht hat. Dar minunea mare este că Dumnezeu a lucrat și apartheidul a căzut. Viele Minister in der Regierung bekehrten sich. Mulți miniștri din actuala conducere s-au întors la Domnul. Und die sagten, das gibt so etwas, dass Menschen sich versöhnen können und zusammenleben können. Și ei au văzut și au spus, deci există așa ceva și este posibil ca oamenii să se împace iarăși și să poată conviețui împreună. V-ați gândit vreodată la rolul deosebit de important pe care l-ați avut? Fără mândrie, cu smerenie, doar că am fost ales de Dumnezeu pentru o lucrare absolut superbă. Ein Obstbaum, je mehr Frucht er trägt, je näher mir hängen die Äste. Un pom fructifer, cu cât mai multe roade are, cu atât mai în jos atârnă crengile. Und ich rechne mich als den größten Sünder in dieser Welt. Eu mă socotesc ca cel mai mare păcătos din această lume. Und ich schau zurück und sehe meine Schandtaten, das Böse, das ich getan habe, und wie ich dem Herrn betrübt habe, das beugt mich tief. Și eu când mă uit înapoi și văd urăciunile care le-am făcut în trecutul vieții mele, de câte ori nu l-am ascultat pe Dumnezeu, i-am provocat probleme și dureri, asta mă apleacă adânc. Hochmut war die schlimmste Sünde in meinem Leben. Mândria a fost păcatul cel mai mare din viața mea. Das war die erste Sünde, wovon Gott mich überzeugt hat. A fost primul păcat pe care Dumnezeu mi l-a arătat. Und da sah ich das Wort geschrieben in großen Zeilen. Gott widersteht den Hoffärtigen. Și atunci am văzut scris cu litere mari în fața mea, Dumnezeu este împotriva celor mândri, Aber den Demütigen gibt er Gnade. dar dă har celor smeriți. Erweckung ist das Wirken des Heiligen Geistes. O trezire este lucrarea Duhului Sfânt. Und der Heilige Geist wird immer mit Wasser symbolisiert. Și Duhul Sfânt întotdeauna se simbolizează cu apă. Und Wasser fließt nur, wo es am niedrigsten ist, nicht die Berge hoch, nur wo es am tiefsten ist. Și apa curge doar în jos, stă doar în locurile cele mai joase. Niciodată nu vezi apa curgând în sus, urcând dealuri. Wenn da Hochmut ist, widersteht Gott uns, dann ist der größte Feind nicht der Teufel, sondern Gott. Dumnezeu se împotrivește celor mândri. Dacă ești mândru, dușmanul tău cel mai mare, vrăjmașul tău cel mai mare, nu mai este diavolul, este Dumnezeu însuși. Darum müssen wir uns beugen. Und Gott hat alles geschaffen aus nichts. Und wenn wir predigen und wir Zeugen Jesu Erweckung haben wollen, müssen wir beten. Herr, mach uns zunichte, dass wir nichts sind, dann kann Gott wirken. Dumnezeu a făcut lumea din nimic. Dacă noi predicatorii și lucrătorii în Evanghelie vrem ca Dumnezeu să ne dea o trezire spirituală,
trebuie să devenim un nimic. Das ist das Geheimnis. Gibt den Demütigen Gnade. Der Größte soll der Kleinste sein, der Erste der Letzte. Aceasta este taina. Dumnezeu dă har celor smeriți. Cel mai mare să fie cel mai mic, primul să fie ultimul. Într-un fel, aceasta este ca un fel de rețetă pentru o trezire spirituală. Das ist das Rezept. Das ist das Geheimnis. Aceasta este rețeta, aceasta este secretul, taina. Und darum beten so viele um Erweckung, aber so wenige erleben es. Asta e motivul că așa de mult se roagă pentru o trezire, așa de puțini o primesc. La final aș vrea să vă întreb despre zonele din lume din care se pare că Duhul Sfânt a plecat. De exemplu, pentru Europa. Și multor creștini sinceri ne doare inima pentru Europa. Europa nu mai este creștină, este aproape anticreștină. Și totuși Duhul Sfânt al lui Dumnezeu nu pleacă de pe pământ. Se mută în Africa, se mută în America de Sud. Ce părere aveți despre viitorul acesta al Europei, al Statelor Unite, care erau bastioanele creștinismului? Die Bibel redet von dem großen Abfall. Biblia ne vorbește despre lepădarea de credință. Und das griechische Wort für Abfall ist, dass man nicht mehr da ist, wo Gott uns hingestellt ist, dass wir nebenan sind. Cuvântul grecesc, lepădarea de credință, înseamnă că noi ne-am mutat, ne-am lăsat mișcați de la locul unde Dumnezeu ne chemase. Es ist Zeit, dass das Gericht Gottes am Hause Gottes beginnt. Erweckung beginnt nicht unter den Heiden. Das muss bei den Abgefallenen und Gläubigen beginnen. Cuvântul ne învață, judecata începe la casa Domnului. Trebuie să înceapă la cei care s-au lepădat de credință, cei care s-au lăsat mișcați de la locul unde fuseseră chemați. Martin Luther, der Reformator, hat gesagt, die Gnade Gottes, das Wirken Gottes ist wie ein großer Platzregen, der kommt und geht vorbei. Martin Luther, reformatorul Germaniei, a spus germanilor, harul Domnului este ca o ploaie rupere de nori, care vine și se duce. Also, wir haben die Verheißung aber noch, Gott wird den Regen und das Wasser schenken über das Durstige. Also wenn wir dürsten nach Gott und ihn suchen von ganzem Herzen, sagt er, wird er sich finden lassen. Und dann kann die Wüste wieder zu einem Garten werden. Noi avem făgăduința că Dumnezeu va trimite o ploaie în zonele pustii și însetate. Dacă vom fi însetați după Dumnezeu, dacă îl vom căuta din toată inima, atunci Dumnezeu va da această ploaie și această ploaie va putea iarăși transforma un pustiu într-o grădină. Und wenn ich glauben würde, die Zeit für Europa ist vorbei, würde ich nicht meine Zeit vergeuden, um wieder hierher zu kommen. Dacă eu aș crede că timpul Europei a trecut, atunci eu nu m-aș mai pierde timpul să mai vin pe aici. Was Gott bei uns schaffen konnte, kann er auch hier schaffen. Ceea ce a putut Dumnezeu să lucreze la noi, poate să lucreze și aici. Und desto dunkler das Licht ist, desto heller scheint das Licht. Desto dunkler die Finsternis, desto heller scheint das Licht. Cu cât întunericul este mai beznă, cu atât lumina se vede mai clar și luminează mai tare. Mai avem 2 minute din interviul nostru. Cu ce ați vrea să rămână ascultătorii? Der Mensch ist von Gott geschaffen, für Gott, zu Gott, wie ein Fisch fürs Wasser und nur im Wasser leben kann. Omul este făcut de Dumnezeu, este făcut pentru Dumnezeu, ca și peștele cu apa. Peștele poate trăi doar în apă. Und der Mensch ist für Gott geschaffen, so wie der Fisch im Wasser. Hole den Fisch heraus, dann kann er nicht leben. Dann weiß er, der springt herum,
Für ihn gibt es nur eines, die Bratpfanne. Auch für dich, wenn du nicht in Gott und für Gott und zu Gott lebst, ist die Bratpfanne dein Ende. Pentru pește, peștele e făcut pentru apă. El știe, doar în apă voi putea trăi. Dacă va fi scos din apă, atunci îl așteaptă un singur lucru, cratița. Tu la fel, ești făcut de Dumnezeu. Dacă însă îl vei lăsa, îți va rămânea un singur lucru, locul de prăjeală, cratița. Mulțumim frumos, stimați ascultători, a fost împreună cu noi la Vieți Transformate Erlo Stegen, tradus de Hans Köhler. Vă mulțumim pentru atenție, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Dumnezeu din ceruri a coborât pe pământ în persoana Domnului Iisus Hristos pentru că i-a iubit și printre cei iubiți am fost și eu. Iisus Hristos a murit pentru tine. El spală păcatele tale. Am primit pace și liniște. Sunt fericit cu Dumnezeul meu. Vieți transformate.